Da, pe zic că mult vaca, să mă nu mai stați că doar degetele la toate mă duc. Pentru cea mai mare captură, cu 9 kg 640, Gabriel. Bravo! Haide, Gabriel! Locul 3 cu 6 puncte, 50 de kg 84, Abel. Bravo! Locul 2 general, de 2 ori, sector 1 cu 2 puncte, 64,8 kg, Ovidiu Crina. Ovidiu Hat. Locul 1 general, de 2 ori sector, cu 2 mai puncte, aplaudă. în total de 83 de kg 65, Ruben. Bravo! Mă bucurăm că ați venit în număr atât de mare și sper să ne revedem la următorul număr tot așa de mare. Hai să vedem că prima e bine. Hai ce emoții! Hai! Hai să așa!